Astăzi fac chifteluțe moi la interior și crocante la exterior, cu un sos delicios de roșii, cremos și aromat cu busuioc, oregano și puțin usturoi. Întâi fac chifteluțele. Toc 2 cepe mărunt, jumătate din ceapă o pun deoparte și călesc cealaltă jumătate cu 2 linguri de ulei timp de 10 minute. Înmoi 2 felii de pâine în lapte și după 15 minute storc pâinea foarte bine. Rad 2 cartofi cruzi pe răzătoarea mică și îi storc foarte bine. Toc jumătate de legătură mărar și jumătate de legătură pătrunjel. Pun carnea tocată într-un castron mare și deasupra pâinea, cartofii, ceapa călită, ceapa crudă, un ou, verdeața, jumătate linguriță piper și jumătate linguriță sare. Amestec bine ingredientele până am o compoziție omogenă. Presar făină într-o tavă, iau puțină compoziție cu o linguriță și modelez în palme o chifteluță rotundă, apoi o rostogolesc prin făină. Și fac chifteluțe până termin toată compoziția. Înainte de a prăji chifteluțele, le mai dau un pic prin făină. Prăjesc chifteluțele în friteză la 160 de grade Celsius pentru 10 minute și le scot pe un șervet de hârtie pe măsură ce se prăjesc. Acum pregătesc sosul de roșii cu 40 de grame unt, 2 linguri făină, 500 ml supă de pui, 300 ml sos de roșii, 3 linguri sos de soia, jumătate linguriță muștar, o linguriță busuioc, o linguriță oregano, o linguriță usturoi granulat, jumătate linguriță sare și jumătate linguriță piper. Topesc untul, adaug făina și amestec la foc mediu 1 minut. Pun muștarul, apoi supa de pui în 3 tranșe, amestecând continuu. Adaug sosul de roșii și amestec, apoi pun sosul de soia, busuioc, oregano, usturoi, piper și sare și amestec totul. Mai țin la foc 5-6 minute, amestecând din când în când. Pun chifteluțele în sos și le las la foc mic 5 minute, amestecând ocazional. Chifteluțele crocante sunt senzaționale cu acest sos cremos de roșii și cu o lingură de piure alături. Mulțumesc că m-ai urmărit și te mai aștept pe canalul Praf de Copt.